Ești oare sau nu e? Vă știu de drumul, nu? Da, mă. Mamă, ce fi ăștia? Hai mă, că stau după zidul ăsta. Hai bă, cheamă odată. Bă, reluăm, bă, că n-am filmat bine, mă. Dă-mi, mă, mie. Dă-l Gio. Dă-i, mă. Ia-o-te ce să futem cur. Dă-i, mă. Dă-i, mă, că n-ai mult om pe spate, mă. 1 aprilie, dă-i, mă. Dă-i, mă, pe prost, deci, mă.